Bună ziua și bine ați venit la Burlington English! Astăzi vă voi arăta modalitatea în care vă puteți programa și anula ședințele odată ce deveniți cursanții școlii noastre. În primul rând, trebuie să intrați pe site-ul școlii noastre, burlingtonenglish.ro, iar în bara de sus veți regăsi butonul de Login, unde, odată introduse datele de logare în aplicație pe care le-ați primit de la colegii mei, veți putea vedea meniul principal al aplicației. Pentru programarea ședințelor veți intra în secțiunea de My Schedule, afișează lecțiile mele, iar după cum vedeți, în situația de față, cursantul nu are lecții programate, astfel încât el trebuie să intre pe iconița cu calendarul și va putea vedea toate ședințele disponibile pentru săptămâna în care el dorește să se programeze, începând de la 9 dimineața până seara la ora 7:30. Odată ce v-ați hotărât în ce zi sunteți disponibili să participați, cu un click pe pătrățica respectivă veți vedea că sistemul vă prezintă profesorii disponibili în intervalul selectat, ziua, ora și, cel mai important, titlul lecției la care veți participa. Odată ce selectați opțiunea dumneavoastră, veți fi programați la ședința respectivă. În cazul în care nu mai puteți participa la ședința programată, cu 6 ore înainte de începerea lecției, puteți să reveniți în acest meniu și, apăsând pe iconița cu coșul de gunoi, ștergeți programarea efectuată. Mulțumesc!